această analogie între sex și extazul pe care îl primește din partea muzicii și pare că la tine cele două există într-o simbioză perfectă, însă dacă ai fi pus în fața unei alegeri, ce alege, muzica sau sexul? Muzica. Faptul că n-ai ezitat. Nu? Este absolutamente superb, da. Ok. Acum 2 ani mi s-ar fi părut ciudat Să să aud spui asta. răspuns, să aud un răspuns așa. Acum Și ce nu. s-a schimbat între timp? Muzica. A devenit mai bună decât sexul. Am învățat mai multe despre sex și ce înseamnă activitatea sexuală. O manifestăm corporal, fizic și cam atât și, mă rog, cu iubita sau iubitul simțim și dragoste, dar trebuie să ne alegem partenerul cu o mare responsabilitate. Este important, spre exemplu, mă duc și mai departe acum, în ziua de azi, oamenii nu țin cont de grupa de sânge și fac copii fără să știe, fără să-și cunoască grupa. Ok. De ce crezi că e important? Sunt grupe care nu sunt compatibile. Și asta poate influența, Absolut. presupun, viitorul... Poate afecta copilul. Medical. Da. Dar răspunsul acesta al tău este mai mult egoist sau mai mult altruist în ideea în care muzica te vindecă pe tine sau știi cât impact poate avea muzica ta față de... Nu e despre impact, e despre natura sexului, natura muzicii. Sunt divine amândouă și trebuie să tratate din perspectiva asta divină. George, Ramona și Andrei sunt brigada de vreme la Radio Impuls.